Bună, dragilor, și bine ați venit la o nouă citire. De această dată te invit la o citire generală, iar dacă ai intrat pe acest videoclip, înseamnă că ai aici cu siguranță un mesaj pentru tine. Să vedem așadar ce urmează pentru tine în următoarele 24 de ore, din momentul în care vezi citirea. Te rog să ții cont de faptul că este o citire generală și poți să rezonezi cu mesajele de aici sau nu. Te rog să iei în considerare doar mesajele care ți se potrivesc. Bun. Eremitul. Regina de cupe. 5 de monede. Văd aici pentru unii fie o problemă de sănătate care se află într-un stadiu de vindecare sau pur și simplu tu te afli într-o perioadă de vindecare. Te afli într-o perioadă în care reușești să-ți vindeci inima, reușești să iei decizii mature, înțelepte. Văd un sfat foarte bun din partea unei persoane mai în vârstă sau din partea unei persoane care are o anumită experiență în situația în care tu ești. E foarte intens acest aspect de vindecare, de liniște, de pace. Sfatul aici este să analizezi mult mai profund partea practică a lucrurilor, pentru că asta te-ar putea ajuta. Să vedem, din punct de vedere personal, avem Marea Preoteasă. Văd aici o lipsă de comunicare într-o relație. În general, simt că nu prea comunici atât de mult cu ceilalți. Ești foarte concentrat pe planul spiritual, pe planul energetic, dar mai văd aici foarte clar faptul că în momentul de față ai niște secrete, ai niște gânduri. Pentru alții văd că simțiți faptul că cineva va ascunde un anumit lucru. Poate să fie pentru unii și o relație ascunsă. Sunteți foarte concentrați în momentul de față pe planul spiritual, pe partea teoretică a lucrurilor, dar pe care văd aici că vreți să o aduceți în practică. Mai văd și o relație în care s-au promis multe, dar practic nu s-a făcut nimic. Ce anume se întâmplă? Avem 9 de spade. Poate urmează, știu eu, câteva ore sau o zi în care te vei gândi foarte mult, vei analiza o situație. Văd aici multă activitate mentală, deci poate vei discuta foarte mult cu o persoană sau te vei gândi intens la cineva. Mai văd o persoană care se simte puțin singură, se simte puțin abandonată și probabil din acest motiv nici nu prea comunică. Hai să vedem despre ce e vorba. Trei de bâte. Văd totuși o discuție pe care o ai, fie cu un prieten, cu cineva din jurul tău, poate cu persoana iubită, dar e o discuție foarte rapidă și văd o persoană puțin tristă aici. Văd o persoană căreia este dor de tine sau cineva care vrea să te revadă. Fie e vorba de o prietenă, fie este vorba despre persoana iubită sau cineva drag sufletului tău. Puterea, o conexiune cu zodia Leu. Pentru unii văd aici o posibilă întâlnire cu cineva, dar această întâlnire fie presupune pasiune, deci e o întâlnire romantică, fie pentru alții văd aici o discuție care poate să fie ușor tensionată. Pentru că simt aici o persoană ușor geloasă sau o persoană ușor posesivă. Nouă de spade. E ca și cum cineva spune, uite, aș vrea să ne vedem sau aș vrea să-i scriu acestei persoane, doar că mă gândesc la faptul că se reiau niște discuții, mă gândesc la faptul că e posibil să nu-mi răspundă sau să se comporte într-un anumit fel. Totuși eu văd aici o întâlnire într-un loc nou. Văd un secret sau o discuție care are loc.
Temperanța. Îmi apare iarăși ideea de vindecare pentru unii dintre voi, dar și o conexiune cu zodia Săgetător. Simt aici că e energia unei persoane care parcă intră online, se uită să vadă dacă ești activ, după aia pleacă, după aia iese. Mai văd faptul că fie tu, fie cineva din jurul tău va fi nevoie să se împartă între două situații în următoarea perioadă. Uite, văd aici un blocaj care ține de un copil sau un blocaj emoțional, un blocaj legat de un suflet pereche. Aici lucrurile nu văd să se clarifice, cel puțin în următoarele 24 de ore, dar vor fi tendințe, adică vei găsi o soluție. Pentru alții simt că nu are legătură cu dragostea și că pur și simplu vă doriți să vă vindecați o problemă. Vedeți că soluția vine prin ceva ce ați mai încercat în trecut, dar fie nu ați dus până la capăt, fie este vorba despre ceva în privința căruia trebuie să lucrați mai mult din punct de vedere practic. Deci poate să fie o metodă. Uite. Bun, hai să vedem îngerii romantici ce spun. E ca o trezire. Îngerii romantici îți spun să rămâi optimist asupra vieții tale, pentru că această gândire pozitivă te face mult mai atractiv, mult mai romantic și pentru unii mi se spune aici despre o nouă persoană sau despre o nouă dragoste pe care fie ți-o dorești, dar e nevoie să întrerupi relația cu fostul sau cu fosta, pentru că e clar că blochează energiile. Mai departe, avem 8 de cupe. Se pare că abandonezi ceva ce ai de făcut sau abandonezi o plată, da? Ai de făcut o plată și o lași deoparte. De asemenea, văd faptul că te gândești serios fie să renunți la niște activități, fie aici vrei să lași în urmă ceva ce nu te mai mulțumește, ceva ce nu te mai împlinește. Și avem aici spânzuratul. Fie este vorba despre faptul că te simți puțin obosit, fie este vorba despre faptul că începi să vezi partea financiară dintr-un alt punct de vedere. Pentru unii văd un mic blocaj în momentul de față. Fie nu aveți banii suficienți și spuneți, uite, mai renunț la asta ca să pot să-mi cumpăr lucrul celălalt. Mai văd aici și o schimbare, da, care ține de muncă, de carieră. E o amânare pentru unii. Hai să vedem despre ce e vorba. Wow, îndrăgostiții, o legătură cu zodia Gemeni, dar și o decizie importantă pe care tu o vei lua. Unii văd că v-ați plictisit, nu mai puteți într-o situație și preferați fie să investiți bani doar în ceea ce vă place, fie este vorba despre muncă și anume vă gândiți să faceți ceva doar pentru sufletul vostru sau să vă placă foarte mult ceea ce faceți. 3 de monede și văd că vă apucați și studiați ceva, analizați o situație. Poate la un moment dat ți-ai găsit o pasiune sau ai găsit o soluție financiară și ai abandonat-o și acum o reiei și vezi o altă rezolvare. Da? Spânzuratul. Unii parcă vreți o pauză tocmai pentru a vă vindeca sau pentru a vă rezolva ceva. Da? Pentru că vă simt aici plictisiți, obosiți sau chiar unii dintre voi posibil să vă simțiți foarte obosiți, adică să simțiți nevoia de o pauză. Hai să vedem și oracolul ce spune. Bun, oracolul vorbește despre o persoană din jurul tău care este puțin geloasă, invidioasă și e ceva legat de bani. Da? Fie tu te uiți așa ciudat la o persoană care stă bine financiar, fie este vorba despre altcineva care se uită către tine din acest punct de vedere. Dar pe de altă parte simt nevoia de confort aici la tine. Văd că vrei confort, vrei liniște, vrei pace. Să vedem surpriza. Surpriza are legătură cu un as de bâte, cu o activitate nouă. Surpriza are legătură cu o nouă pasiune sau cu o flacără care se reaprinde într-o relație. Un restart care s-a dat. Surpriza
are legătură cu o speranță mare pe care tu o ai. Și avem valetul de bâte aici. E clar un moment în care cineva vine către tine, cineva dorește să te cunoască. Văd de asemenea o nouă activitate pe care o vei face. Văd pe cineva care vine către tine, care te sună, îți dă mesaj. Poate să fie un prieten, poate să fie persoana iubită. Asul de cupe și uite, văd o veste bună pe care o primești, o veste de liniște, de pace. De asemenea, văd aici o invitație undeva anume. Și uite, are legătură cu cineva care vine către tine cu o ofertă serioasă, cu o propunere serioasă. Reușești să studiezi ceva, reușești să rezolvi aici o problemă, dar printr-o persoană nouă sau cineva își schimbă atitudinea deodată. 5 de cupe, pentru că da, cineva, uite, vine către tine, dar probabil are niște speranțe și până la urmă aceste speranțe nu rămân în picioare, pentru că se întâmplă ceva aici. E vorba de o durere a unei persoane, de o problemă. Da, partea bună a lucrurilor este regina de bâte, că am întrebat. Partea bună a lucrurilor este că aici poate să fie o întâlnire în care vă distrați, vă simțiți bine și ți-am spus, poate să fie o întâlnire cu o prietenă, cu cineva din jurul tău. Poate să fie o întâlnire în care râdeți, glumiți, vă simțiți bine. Persoana asta să știi că și-a făcut așa niște planuri să vină către tine, să se vadă cu tine. Da, uite, o conversație plăcută pe care o ai, o discuție, dar pentru unii văd că e ceva legat fie de un triunghi amoros, fie de un cerc de oameni în care nu vă simțiți voi atât de mulțumiți, atât de împliniți. Studiezi ceva, analizezi o situație. Hai să vedem și cărțile ce spun. Cărțile vorbesc despre faptul că surpriza vine printr-un moment de distracție, un eveniment, o petrecere. Ți-am spus, te invită cineva în oraș sau îți vine cineva în vizită, te uiți la o emisiune și de acolo afli niște informații. E o distracție așa mai tinerească, indiferent de vârsta pe care o ai. Să spun că mergi într-un loc mai diferit, faci ceva interesant. Și uite, ieși și cu bani. Da? Cu sănătate, cu abundență. Te vei simți bine, împlinit. Și e o veste bună care are legătură și cu o călătorie îndepărtată sau cu un drum lung pentru unii dintre voi. Să mai văd și o persoană timidă. Da? Bun. Dragilor, acestea au fost previziunile de această dată. Eu îți mulțumesc pentru atenție, te îmbrățișez cu mare drag. Dacă ai rezonat cu mesajele, te invit să apeși butonul de like, să lași un comentariu, să te abonezi acestui canal. Îți mulțumesc dacă faci aceste lucruri, dacă nu, tot îți mulțumesc în avans pentru că sunt sigură că o vei face și te invit cu drag și la o altă citire dacă vrei să mai vizionezi. Eu îți doresc să ai parte de o zi sau de o seară cât mai frumoasă.